În tarot, arcanele majore se disting în două serii de câte 10 arcane, încadrate de nebun, considerat ca arhetip al energiei inițiale, și lumea, văzută ca arhetip al realizării. Prima serie reprezintă personaje sau animale în situații identificabile. Vârful cărților, în cea mai mare parte, corespunde cu capul protagonistului, în afară de arcana 6, îndrăgostitul, unde cerul strălucește datorită soarelui și unui mic înger. Această serie este clară, reprezintă imagini cu conotație istorică sau socială. A doua serie arată personaje cu caracter mai alegoric sau mai puțin realist. Putem califica această serie ca fiind mult mai obscură și care se derulează într-un univers psihic și spiritual. Personaje mitice, îngeri, diavol apar în această serie. Începând cu arcana 15, cerul se prezintă cu manifestări energetice, astre și emisfere divine. Numerologia tarotului se desfășoară într-o evoluție de la 1 la 10 și trebuie imaginată în perpetua mutație ca un ciclu de sezon. În stadiul 1, totalitatea este în putere. Este o sămânță la început, un potențial, unde totul trebuie făcut în perspectivă. Putem să-l asimilăm cu prima lună a gestației. Stadiul 1 este asimilat cu magicianul. Această arcană reprezintă un tânăr, un debutant, o ființă plină de potențial, simbolizat prin elementele prezente pe masa sa, dar încă nesigur de ceea ce trebuie să aleagă. Dacă nu ne simțim bine în stadiul 1, suntem într-un perpetu început, incapabili să facem o alegere determinată, preferând un potențial inexistent al unei realizări determinate. Stadiul 1 are nevoie să efectueze un prim pas în realitate și un prim pas corespunde numărului 2 în numerologie. În stadiul 2, intrăm într-o stare receptivă a gestației. Este vorba despre acumularea ideilor, a forțelor, a sentimentelor, precum și a dorințelor pentru a se pregăti de acțiune. Stadiul 2 este reprezentat de papesă. Așezată, închisă, ea are o carte în mâini și un ou așezat alături de ea, simbol al gestației. Este un număr pasiv și receptiv. În acest stadiu, materia este încă inertă. Receptivității lui 2 corespunde activitatea lui 3. 2 acumulează. 3 se agită fără să știe unde va ajunge, într-un elan de creație nebună și pasională, cu riscul de a fi rapid dezamăgit. În stadiul 3 este prima acțiune, o strălucire, o explozie creativă fără experiență și fără finalizare precisă, precum de exemplu o primă iubire adolescentină. Stadiul 3 este reprezentat de împărăteasă. Ea evocă o germinare. 3 este în acțiune și în mișcare. Împărăteasa privește spre dreapta, spre acțiune și viitor, pe când papesa privește spre stânga, spre receptivitate și spre trecut. Dacă 2 întâlnește pe 3, este probabil o sămânță care germinează, un ou eclozat, un proiect pentru care facem primul pas. Dacă 2 este în conflict cu 3, reprezintă ezitarea între a face și a nu face, frica de a acționa, închiderea subită și nealegerea. Împărăteasa poate atunci să fie o adolescentă a cărei acțiuni sunt controlate de rigiditatea unei mame severe. Dacă 3 regresează în 2, este o idee nereflectată care devine inertă. Acțiunea eșuează și terminăm prin a ne închide în noi. Pentru a se realiza, 3 trebuie să treacă la stadiul următor 4, unde o acțiune blocată și fără experiență este în securitate. Creativitatea împărătesei găsește o stabilitate materială în energia împăratului. Dacă 4 se întoarce spre 3, este un eșec al vârstei adulte și cultivă adolescența perpetuă.
În stadiul 4, aceste acțiuni se stabilizează. 4 reprezintă perfecțiunea pe pământ, dominarea vieții materiale, claritatea ideilor, liniștea emoțională, stabilitatea. Stadiul 4 este reprezentat de împărat. Stabil, înrădăcinat în materie, el are o bază solidă. Este poate o bună situație financiară, o casă sau o persoană pe care putem conta. Caracterul găsit în acest stadiu este perfecționist și imobil. Pe de altă parte, 5 va tinde spre cer, iar credința toată îi aparține. 5 este o cifră de pasaj. Ea aduce un ideal care destabilizează echilibrul lui 4 pentru a-l depăși. Stadiul 5 este un pod văzut sub imaginea papei care stabilește o tranziție între două lumi. Acțiunile sale sunt de mediator între terestru și astral. Dacă 4 îl întâlnește pe 5, stabilitatea se deschide sub un nou punct de vedere, sub o acțiune voluntară, o acțiune de lărgire a orizontului. Dacă există un conflict între 4 și 5, apare antagonismul între materialism și spiritualitate, între concret și ideal. Dacă 5 se întoarce spre 4, își pierde încrederea într-o nouă lume și cade greu în securitatea celei vechi, nu reușește să-i depășească limitele. Pentru a se realiza, 5 trebuie să creadă real în idealurile sale și să facă primul pas către spiritualitate, către ideal, care corespunde stadiului 6. În al 6-lea stadiu, este primul pas către spiritualitate. Este prima dată când facem ceva care ne place. Dincolo de necesitatea materială, facem ceea ce iubim. Stadiul 6 simbolizează plăcerea, frumusețea, tot ceea ce depășește considerațiile materiale. Stadiul 6 este reprezentat de îndrăgostit. El evocă bogăția uniunii afective între ființele umane. Acolo unde 5 privește, 6 se stabilește la același nivel. Dar 6 riscă să cadă în narcisism, în gândirea autoindulgentă, precum și în pierderea creativității și a spiritului critic. Trecerea către 7 îi permite să se rupă de narcisism. Stadiul 7 este cel mai mare număr indivizibil, simbolizând o activitate extremă în serviciul umanității. În stadiul 7, plăcerea devine o forță activă în lume, mai matură și mai intensă decât cea din stadiul precedent, 6, pentru că este fondată pe experiențele tuturor stadiilor precedente și îi se oferă un scop. Stadiul 7 este reprezentat de caleașcă și simbolizează toate formele de acțiune din lume, umanitare, artistice sau de cucerire. Este bazat pe uniunea spiritului și a materiei. Dacă 6 se întâlnește cu 7, este o acțiune în lume, motivată de bucuria și plăcerea de a face. Dacă 6 intră în conflict cu 7, intră într-o latură egoistă față de celălalt, o acțiune fără bucurie care poate duce la violență. Dacă 7 se întoarce spre 6, acțiunea în lume conduce spre narcisism și nu mai este altruist. Pentru a se realiza 7, acțiunea pură, trebuie să treacă în stadiul următor, 8, perfecțiunea receptivă. Stadiul 8 reprezintă perfecțiunea spirituală. Este echilibrul, o stare care nu poate fi ameliorată. Perfecțiunea abundenței materiale, perfecțiunea concentrării energetice, plinătatea inimii și goliciunea minții. 8, divizibil prin 2 și prin 4, este în receptivitate totală. 8 simbolizează perfecțiunea divină, precum luna reflectă soarele, precum femeia însărcinată purtând la sânul său o nouă conștiință. Sub pretextul dreptății care poartă sabia și balanța, se poate spune că nu este nimic de luat și nimic de adăugat de la ea. Dacă 8 se întoarce spre 7, perfecțiunea nu a fost decât o iluzie, a fost trăită ca o oprire și nevoia de acțiune se face simțită din nou.
Stadiul 9 aduce singura evoluție posibilă perfecțiunii, intrarea în criză pentru a favoriza trecerea spre necunoscut la finalul ciclului. Ca un făt în a 9-a lună de sarcină, care se pregătește să se nască, 9 acceptă să abandoneze perfecțiunea și să se pună în mișcare fără a ști unde. 9 este singura cifră care este, pe de o parte, activă, impară și receptivă, divizibilă cu 3. Stadiul 9 reprezintă, pe de o parte, o fisură, dar și o mare înțelepciune. Figura ermitului evocă un personaj capabil să pună la îndoială, să renunțe la ceva. Activ spre trecut și receptiv spre viitor, el înaintează cu spatele. Dacă 8 întâlnește pe 9, perfecțiunea se atinge trecând dincolo pe cont propriu. Este intrarea în criză pentru a crea o lume nouă. Este momentul nașterii, a 9-a lună de sarcină sau zorii unei noi zile care reprezintă dezastrul nopții. Dacă există un conflict între 8 și 9, perfecțiunea este trăită sufocantă și eliberarea ca un semn de slăbiciune. Dacă 9 se întoarce spre 8, este teama de moarte care se face simțită, rămâne la poziția inițială, aspiră la un perfecționism rigid și nu suportă interogarea. Teama poate să imobilizeze stadiul 9 care se va consuma. Acest stadiu evocă o criză între viață și moarte, în rezolvarea ei acolo unde dispărem. 9 evoluează așadar spre 10, care îl antrenează permanent într-o mișcare ciclică permanentă. În stadiul 10 întâlnim totalitatea realizată. Stadiul 10 simbolizează sfârșitul ciclului și permite ca începutul unui nou ciclu să se manifeste. Mergând în retragere, ermitul se întâlnește cu 10, roata destinului, și acceptă să finalizeze un ciclu de viață pentru a începe mai târziu unul nou. În a doua serie a arcanelor majore, noua construcție a Soarelui, arcana 19, a condus către apelul irezistibil al conștiinței, arcana 20, judecata. În această serie, 10 revine la originea următorului ciclu, pentru a începe evoluția pe un alt plan. Roata destinului, cu manivela sa, manifestă nevoia de ajutor. Cel care va roti roata va fi primul grad din ciclul următor, forța, arcana următoare, care deschide a doua serie zecimală. Dacă 10 se întoarce către 9, este o atitudine de criză perpetuă care refuză evoluția. Se poate spune că animalul cu sabie în vârful roții reprezintă o enigmă emoțională. Dacă aceasta nu este rezolvată, roata destinului se întoarce la starea de criză a ermitului, trăind în trecut, în resentimente și în nostalgia a ceea ce ar fi putut fi. Dacă rămânem în 10, este un blocaj fără ieșire, în negare și refuz, până când ajutorul primit ne întoarce către mișcarea dinamică. O nouă forță va veni să întoarcă manivela.